Hai să vă spun o poveste. Eram în anul 2019, în vară. Tânăr, jurnalist auto, 28 de ani, prima mea deplasare internațională. Mă simțeam Dumnezeu pe pământ. Prima mea deplasare a fost în Germania, la Wolfsburg, la premiera mondială la Volkswagen ID3. Clipul ăla cred că încă mai e pe canalul de YouTube Super Speed. Ei bine, în Wolfsburg, nu știu dacă ați fost vreodată, 95% din mașini sunt Volkswagen. Restul sunt din grupul VAG. După ce intri în fabrica Volkswagen acolo, 100% din mașini sunt Volkswagen. Adică nu găsești altceva. Volkswagen, normal. Orașul Volkswagen, fabrica Volkswagen. Ei bine, într-o parcare ascunsă așa, unde trebuia noi să intrăm să vedem ID3-ul, erau parcate vreo 40-50 de Volkswagen-uri. Și între două Volkswagen-uri era un JAC. Adică fix una din mașinile pe care noi o prezentăm astăzi. Mă rog, una de la firma JAC. Era un J6. Și atunci am stat și m-am întrebat, bă, de ce? De ce Volkswagen avea un JAC la fabrica Volkswagen? De ce? Vă spun eu de ce. Pentru că Volkswagen deține 75% din JAC. Chiar dacă JAC e firmă chinezească, Volkswagen deține 75% din JAC. Normal că au interes să vândă. Deci, iată. La 70.000 de abonați dau camera asta de la Mio, MiView C312 dashcam. Da, filmează Full HD și are un unghi wide de 130 de grade. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați și să spuneți ce mașină vreți să fie prezentată pe canal, mașină care nu a mai fost prezentată până acum. Mai târziu, pe la 80 sau 90, vom da mașina 0 km. Abia aștept, vine peste o lună în România. Și la 100.000, împreună cu Piese Automoreni, dăm o mașină. Da, tot ce trebuie să faceți, să fiți abonați și să cumpărați o piesă auto de la Piese Automoreni pe mail sau pe telefon, livrare în toată țara, prețuri competitive, deocamdată doar mail și telefonic, urmează site. Deci tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați și să cumpărați o piesă care vreți voi. Și sunteți înscriși. Și cam ăsta este intro-ul clipului nostru. JAC 8 Pro. Mașini cu Luci Popa începe. Nu toată lumea poate sau nu toată lumea vrea să-și cumpere o mașină nouă. Dar dacă vrei să-ți cumperi o mașină second hand, măcar să nu-ți iei țeapă. Multe mașini de pe piață sunt cu kilometri dați înapoi, sunt lovite, sunt de America, sunt inundate, au fost taxi sau pur și simplu s-au ascultat manele în ele. Dacă nu ai unde să verifici mașina, încearcă raportul car vertical. El îți poate da date despre istoricul mașinii. Recent, cei de la Car Vertical și-au actualizat baza de date și majoritatea creatorilor de conținut din domeniul auto lucrează cu Car Vertical. Nu uitați că aveți 20% reducere în linkul din descriere. Baftă și hai să ne întoarcem la clipul nostru. La fel ca și în clipul trecut, suntem aici la Odorheiu Secuiesc, la pensiunea Poarta Secuiască, pentru că cei de la SUV Cars ne-au dat a doua mașină să o filmăm. Ce este JAC-ul 8 Pro? JAC-ul 8 Pro este un pick-up rival cu Ford Ranger, Volkswagen Amarok, Isuzu D-Max, Toyota Hilux, Ford Ranger, Mitsubishi L200, care nu se mai fabrică și așa mai departe. Este un pick-up full size la noi. Nu e cât un Ford F-150 cât e în America, dar pentru noi e un pick-up deja full size. Ei bine, SUV Cars îl vinde cu 33.440 de euro cu TVA inclus și noi am venit aici să-l prezentăm și să vă arătăm ce și cum. Apropo, cine e născut în anii 90? Mâna sus. Cine credea când era copil că Jacques Chirac, președintele Franței, sunt doi oameni? Eu așa credeam și cred că toți de la mine în clasă credeau că sunt doi oameni. Deci, Jacques. Parteneriatul dintre Jacques Chirac, dintre Jacques și Volkswagen a început în 2017, când Volkswagen a vrut să facă niște Seaturi mai mult sau mai puțin electrice în China. Și a trebuit să facă un joint venture și au făcut joint venture-ul cu Jacques. Ei bine, nu au mai făcut mașinile alea sub brandul Seat, ci l-au făcut sub brandul Sol sau Sehol, depinde cum
depinde din ce parte a planetei ești și cum citești. Sol pentru europeni. Ei bine, Volkswagen a făcut mai multe branduri special pentru China. De exemplu, Jetta, brandul Jetta, deci cum era Volkswagen Jetta, există doar brandul Jetta, care vindea Seaturi chele și Scode chele și Volkswagen-uri chele pentru piața chineză, un brand pentru persoane tinere. Ăsta, solul era cu Seaturi electrice, deși la noi nu prea găsești Seaturi electrice decât Cupra Born și așa mai departe. Adică pentru fiecare piață și demografică în parte, Volkswagen a făcut câte un brand. La noi se numește 8 Pro, dar pe alte piețe se numește Jacques T8, Jacques Frisson T8, Jacques Shuailing T8, cred, KMC T8, se numește Evo Cross 4 în Italia și tot în Italia se numește Sport Equip 5K sau ceva de genul. Ideea e că toate mașinile chinezești în funcție de piață au nume diferite. La noi este 8 Pro. Începem cu luminile. Cu ce vreți să începem? Că avem lumini de zi cu LED, semnalizări cu bec incandescent și fază lungă, fază scurtă cu xenon. Și avem și faruri de ceață, da, tot cu bec incandescent. Deci vă alegeți voi ce vă place. Asta le are pe toate. LED, bec, xenon, le are pe toate. Îmi place că scrie Jacques Lighting aici. Puteți să scrie Jacques Chirac Lighting. Dacă așa, și mai scriu o dată Jacques aici. De parcă nu știi ce mașină ai. Dar oricum, farurile arată bine. Îmi plac, au un design frumos. Pick-up-ul ăsta seamănă un pic așa la exterior cu astea americane, mai ales la grilă. Dar o să discutăm despre asta un pic mai târziu. Hai să vedem aici. Avem LED pe semnalizare, evident. Normal, suntem în mileniu 3. Și evident avem aici farul de ceață care este cu bec, marș arier cu bec, avem bec, stopurile normale sunt LED și aici avem bec la frână. Și evident acolo, sus în al treilea stop de frână, avem LED. Dar uite că avem marș arier stânga-dreapta și ceață stânga-dreapta, ceea ce e de apreciat. Apropo, nu știu dacă ați văzut, dar mașina asta are camere 360 de grade. Interesant. Despre ele vom vorbi ceva mai târziu. Avem și lumini care bat către numărul de matriculare. Nu bat de sus, bat de aici, din bară. Foarte interesant. Apropo, SUV Cars, găsiți în Iași, Odorheiu Secuiesc, Mureș, Cluj, Tulcea, urmează Pitești, Craiova, Brașov, Constanța și Tulcea, cred că, da, și Tulcea este. Deci au și service, au și showroom, au de toate. Bun, despre bot ce putem să zicem? E înalt, normal că e înalt. Da. Avem câteva linii așa musculoase, ca să nu fie capota prea dreaptă. Grila asta evident este din plastic cromat, însă, un detaliu interesant, poți să vezi sub capotă de aici dacă te apropii. Și prima dată ți se pare că e metal, dar de fapt când acolo e efectul ăsta de oglindă. Jacul este scris mare și pare că ar fi o siglă reflectorizantă, dar nu este. Camera frontală o avem aici și hai să vedem un pic ruleta. Un picuț ruleta. Avem așa. 22 de centimetri gardă la sol. Aici e garda la sol a mașinii. Da? Dacă vrei să te urci până la borduri, ai jumătate de metru. Adică nu cred că există borduri de jumătate de metru nicăieri ca să zgârii bara. Urcăm puțin și ajungem la 1,2 m. Adică puțin mai mic decât mine. 1,2 m aici. Ăsta este adâncimea vadului de apă pe care mașina asta îl poate traversa. 1,2 m este absolut enorm cât poate traversa acest jac. Și are și un unghi de atac destul de bun, 30,9 grade, dar fiind un pick-up cu ampatament destul de lung și cu benă destul de măricică, unghiul de degajare e doar 23,3 grade, deci nu e așa mare, dar aici la unghiul de atac și la gardă la sol în față n-ai nicio problemă cu asta. Te urci pe ce vrei tu, pe Smart-uri, pe Mazda MX-5, pe ce vrei tu, te sui cu asta. 265 pe 60 pe 18, double wish, pe un discuri ventilate, ar trebui să-i pui și pe spate. Ok, jante pe 18, jack, nu știu ce. M plus S, Made in Snow, Chao Yang. Evident că această mașină este un pick-up de modă veche, adică un pick-up cu caroserie pe șasiu separat, body on frame, e old school. Evident că mașina va avea capabilități off-road. Avem pe față, aici în aripă, avem niște protecții de plastic, dar nu peste tot. Și ne observăm, chiar putem să observăm, suspensia double wishbone cu basculă dublă pe față. Bun. Amortizoarele pe față sunt elicoidale, pe spate sunt lamelare, dar o să ajungem și acolo.
Jantele 18, anvelope 2, 6, 5, 60, 18, Mud and Snow. Sunt anvelope all season, nu trebuie schimbate. Și pentru că mașina cântărește aproape 2 tone și spre surprinderea mea cântărește doar aproape 2 tone, adică nu trece de bariera de 2 tone, avem și discuri ventilate pe față. Deci, cam așa aici, momentan. Despre anvelope, uitai să spun că sunt Chaoyang, pe care le-am mai găsit. Firma asta am mai găsit-o și pe alte modele de mașini chinezești. Deci cam astea sunt Linglong, Van Li, Chaoyang. Da, și cred că mai era un brand din ăsta, dar am uitat eu. Deci observăm punte rigidă pe spate, body on frame, arcuri lamellare și ceva protecție pe aici, adică ai ceva. Dar oricum nu contează că poți să bagi capul. Mașina asta e făcută să se murdărească. Și, spre surprinderea mea, chiar și discurile spate sunt ventilate. Asta pentru că mașina asta va trebui să suporte ceva încărcătură și atunci trebuie să frâneze și cu spatele, chiar dacă distribuția brake balance-ul e tot timpul un pic către față. Dar cinstelor. Și pentru cei care o să zică, e o chinezărie. Nu e chiar așa. Pentru că mașina asta pe spate are un diferențial blocabil de la Eaton, care e o firmă foarte bună, și aici avem o cutie de transfer de la BorgWarner, numai piese de calitate. Iar sistemul de tracțiune integrală este controlat electronic și poate fi schimbat modul de la two-wheel drive la four-wheel drive, high la four-wheel drive low în mers, efectiv în mers, că e controlat electronic. Pe când la altele trebuie să te oprești, că ești mecanici și trebuie să schimbi tu atunci când ai nevoie. Dar uite că au trecut și ei la sistem electronic. Harry Potter, ne ascundem de ploaie, revenim. Că s-a pus ploaia, am și uitat de vopsea, hai să vedem. 0,10, exact cât avea și cealaltă mașină chinezească pe care am testat-o în clipul de acum 2 zile. 0,10. Deci, peste tot e 0,10. Hai să terminăm repede cu dimensiunile mașinii, ca să ne dăm seama cât de mare e mașina. 5,3 m. Cam atâtea au majoritatea pick-up-urilor din clasa asta. Apartament 3,90 mm, adică 3,9 cm, mare. 1,88 m lățime, 1,83 m înălțime. Pa. 1,83 m înălțime. Deci este un pick-up mare cu care poți să-ți faci treaba, exact la fel de mare precum un Amarok, un Ranger și așa mai departe. Dar am zis să vă spun. Aceasta este cheia. Pe spate avem butoane de încuiere, descuiere și panică. Avem breloc și evident că avem și cheia fizică a mașinii. Nu prea îți trebuie cheia pentru că ai keyless, o grindă rabatabilă electric cu camere 360 de grade. Deschidem frumos, keyless pe buton, exact ca mașinile coreene și până nu ne prinde ploaia iar, avem și keyless pe partea elaltă. Știam că am testat, dar nu voiam să uit. Hai să vedem dacă... Nu apăsați pe butonul de panică, vă părăsește nevasta. Dacă apăsați pe butonul de panică, la cât zgomot. Ia, coboară geamurile din cheie? Evident că nu coboară. Curios dacă urcă, dar nu cred. Urcă toate. Și exact pe principiul forting nu trebuie să ții apăsat pe buton. Ia, nu coboară, că dacă n-a coborât prima dată, nu... Coboară. Bă, coboară, mă. N-ai de unde să știi, că mai există mașini cu impuls care nu coboară. Hai să vedem dacă avem geamuri cu protecție. Nu avem, dar pe spate avem. Și te și atenționează că, bă, ai un copil care și-a prins gâtul. Înțelegi? Și claxonează. Doar că ăsta claxonează tare. Fortingul claxona, pip, odată. Bine, Jacule! Bine, Jacule! Bravo! Nu știu dacă ați mai văzut vreodată, dar mașina asta are apărătoare de noroi care au apărătoare de noroi. Aici avem o gură de ventilație falsă. E doar rol estetic. Ștergătoarele se pot ridica. Asta e un lucru bun fără să le pui în poziție de service și diuzele sunt aici în elementul ăsta de plastic de sub capotă. Da? Nu avem parbriz încălzit, nu avem elemente de genul ăsta. Xylul de șasi este aici în parbriz, începe cu L, că e mașină de China. Deci, mașină fabricată în... Să închid geamurile din cheie cu detectorul de... Ok. Materiale la ușă. Tare. Aici nu dăm că evident e plastic, aici evident e plastic așa, aici evident e plastic. Da, din câte am înțeles, mașina are 6 boxe, sper să nu greșesc. O dată aici, o dată aici. Plastic tare aici și buzunarele astea puteau fi mai mari. Adică poți să pui o sticlă, o doză, dar nu poți să pui ceva mai mare, cum ar fi premiul vostru dacă vă abonați la 70.000 de abonați. Boxă și aici și mâner de intrare în mașină așa. Intri frumos pe pragul ăsta, pragul care te ține.
E ok. Hai în spate. Tare. Avea cum să fie moale. Moale. Tare. Uite, moale în spate la pick-up, ești nebun? Moale, moale. Tare și din nou buzunare destul de micuțe. Acum, observăm că avem efectul ăsta al geamului, da? Să se rotunjească. Ceea ce înseamnă că aici, pe partea asta, o să vedem cheaderul. Problema este că este cam cheia la mine. Da? Problema este că e posibil să se murdărească partea asta. O să vedem acum cât de mult poate să coboare geamul. Deci ăsta este cheaderul. Ok. Deci se poate murdări, pentru că nu e ascuns, e destul de expus. Asta o să vedeți voi pe viitor. Și aici avem child lock cu un lacăt frumos aici și o săgeată. Deci nu ne trebuie cheia fizică decât dacă îți moare bateria. Altfel nu ai nevoie de ea. Solo se puede usar la gasolina sin plombo. Adică, ce mă? Ce ai mă de râs? Caterinca, solo se puede usar. Solo se puede usar la gasolina sin plombo. Ce? Piombo, n-ai mai văzut plombo, n-ai mai văzut plomo. Plomo, nu plombo. Da? Să se folosească gasolina fără plumb, pentru că mașina asta, da, este pe benzină. Avem pick-up pe benzină. Ia fiți atenți aici. Da? Și nu poți să bagi motorină nici dacă vrei. Deși există pe unele piețe motorizare diesel pe mașina asta. Da, dar nu, noi primim 2.4 turbo benzină. Da? E benzina ieftină. Și o băgăm la loc și fiți atenți aici. 3 clicks. Cred că fură 3. Oricum, dacă nu ai 3 clicuri, e posibil să ți se aprindă check engine-ul. După aceea ți aprinde check engine-ul la mașină, tu nu știi, te duci la service și nimeni nu știe problema, când tu de fapt nu dădusei 3 clicuri. 76 de litri de benzină intră în mașina asta. Vă dați seama dacă erau 76 de litri de motorină cât puteai să te duci? Aia este. Chinezii zic 9,3 litri la sută pentru această mașină. O să vedem și consumul nostru la proba de condus. E undeva pe acolo și consumul nostru, dar evident cu mașina goală. Pe aia încărcat o să consume mai mult, e normal. Avem și aici o apărătoare de noroi foarte lată și mai am câteva chestii de spus. Rezervorul, totul este pe partea asta. Deci, dacă lovești mașina pe partea dreaptă, s-ar putea să nu faci damage la rezervor, că totul este în zona asta, rezervorul. În schimb, tot cadrul ăsta este ranforsat, deci șasiul ăsta separat este ranforsat, e făcut să absoarbă niște impact și să nu se strâmbe chiar atât de ușor. Iar în față, da, neavând autoportantă, avem o traversă care este făcută să absoarbă șocurile și să te protejeze pe tine la impact. Deși mașina asta fiind o autoutilitară, nu trebuie să treacă testele Euro NCAP sau orice teste de siguranță. Chiar dacă chinezii spun că au făcut ca mașina să întrunească niște norme de siguranță după niște standarde, dar e foarte greu de găsit acele standarde. Cert este că nu e făcută chiar să se rupă în două, cu toate că are doar 2 airbag-uri frontale, evident. Direcția la mașina asta este asistată hidraulic, nu este asistată electric, ceea ce, bine, nu cred că am văzut mașină, dacă știți voi una, caroserie pe șasiu separat, care să aibă direcție electrică, spuneți-mi, ori fi, dar nu știu eu. Deci hidraulica ar trebui să ai un control și un feeling mai bun în volan. O să vedem, dar la cât am mers eu cu mașina asta, nu prea. E făcută să fie ușoară ca să fie manevrabilă. Și avem și presiunile aici, 2,5, inclusiv în roata de rezervă, care se află sub benă. 43% din caroseria acestei mașini e făcută din oțel de înaltă rezistentă și în fiecare ușă laterală există 2 grinzi de rigidizare aici în fiecare ușă. Deci ar trebui să fie o mașină solidă. Acum hai să vorbim despre benă, că asta vrea să știe toată lumea care își cumpără o astfel de mașină. Avem așa, o benă pătrată, 1,52 m cu 1,52 m cu 47 de centimetri înălțime, da? Tratată, să nu cumva să zgâri metalul și cam atât. Și avem și puncte de ancorare, avem cam tot ce ne trebuie. Nu avem priză de 12 volți în spate, dar na, e mașină de muncă, plus că na. Nu e acoperită, e expusă vremii, e expusă ploii, așa că na. Sarcina utilă a mașinii este de 900 de kilograme. Deci poți să pui în benă mult, poți să pui și ușița de la benă poate să susțină câteva zeci de kilograme. Nu știu exact cât, dar pe mine mă poate susține. Poți să te urci lejer în benă fără probleme cu piciorul aici dacă e suficient de înalt. Ultimul pick-up pe care eu l-am filmat a fost Raptorul și acolo trebuia să trântești ca să închizi ușa. Aici închide simplu. Like. Și, ia stai un pic, avem cheia la noi.
încuiem mașina. Și o surpriză, sincer, mașina e încuiată, da? Ia. Nu știu de ce e așa. Cine are pick-up-uri? Știu că la unele se mai încuie cu cheia, se mai încuie. Da, mă, Harry Potter zice că nu e, nefiind acoperită, de ce să mai încuie? Știi că poate să urce hoțul liniștit în mașină, știi? Nu e chiar așa. Ar trebui ca atunci când este acoperită, că există accesorii, să poți să o încui. Acum, nu știu de ce e așa. Cine are pick-up-uri să mai spună în comentarii dacă se poate încuia bena sau nu. Fiind o mașină înaltă, evident că avem amortizoare la capotă, că nu stăteai la dita mai mașina să pui bățul, fiind și capota foarte grea. Antifonare, avem și un cheder și aici, ok. Deci din punctul ăsta de vedere stă bine. Și iată-l. Am plasat longitudinal, stă un motor pe care Jacques îl recunoaște ca fiind motor de Mitsubishi. Motor longitudinal Mitsubishi 4K22, cred că se numește, 2,4 litri, injecție multipunct, distribuție variabilă, o turbină auto. Aici, supraalimentat, puterea maximă 204, care e putere 150 de kW la 5200 de rotații pe minut și cuplu maxim 320 Nm de la 2000 la 4000 de rotații pe minut. Cutia este manuală și are 6 rapoarte de viteză. Nu știu, sincer, viteza maximă o știu. 150 de km pe oră, dar nu știu timpul de accelerație 0-100. Nu că ăsta ar fi scopul mașinii, să facă 0-100 repede. Tot ce pot să vă spun este că viteza maximă se atinge în treapta a 5-a, că treapta a 6-a este supraunitară și nu poți să atingi viteza maximă între a 6-a. Și da, are 6 trepte, ceea ce tot respectul. Și îmi place că bateria este Jacques. Și bateria e făcută de cei de la Jacques. În cazul în care tace mașina, scrie Jacques acolo și pe motor scrie Mivec, da? Tradiționalul sistem de distribuție variabilă al lui Mitsubishi. N-am înțeles niciodată obsesia chinezilor cu aceste căpăcele. Dacă vrei să pui lichid de parbriz, trebuie să desfaci un căpăcel. Washer fluid only. Apropo, bateria nu e Jacques, e făcută pentru Jacques, dar îmi place, are 68 de amperi și este făcută de Camel, care e de fapt o cămilă. E o cămilă. Eu am crezut că e o pisică cu coada. Eu am crezut că ăștia sunt ochii de la pisică și asta e coada. Dacă acolo asta e cămila și asta... Acum că zici și mi se pare o pisică. Vezi? E o pisică, dacă încolo e de fapt o cămilă. Hai să vorbim despre scaune. Facem testul. Ia, bam! Ricoșează ceva. Nu ricoșează foarte mult, dar ricoșează ceva. Ceea ce înseamnă că ar trebui să fie scaunele un picuț rigiduțe. Vedem când intrăm la interior. Se rabatează manual, se ajustează pe înălțime așa și se reglează pe lungime așa, totul manual. Însă au o formă foarte mișto. Piele, mă rog, poate fi imitație de piele, dar pare a fi totuși piele și cu sături roșii. O să vedem imediat cât de confortabile sunt. Hai la interior că ne plouă. Scaunele într-adevăr sunt un pic rigide. Nu foarte, un pic rigide aici la șezut. La spătar mai moi. De exemplu, peruțele astea sunt foarte moi. Ale și susținere laterală sunt și moi. Este subțire, nu are decupaje, dar deci ceea ce înseamnă că nu poți să stai foarte mult timp așa că îți obosesc degețelele. Sunt reglabile pe înălțime și atât. E reglabil pe înălțime și atât. Nu e reglabil pe adâncime. Se mai întâmplă în clasa asta. N-ai ce să-i faci. Bun, mânerele astea seamănă foarte mult cu niște mânere de Kia. Ori fi, nu știu, dar ele seamănă. Materiale. Hai să vedem aici. Tare, aici moale, fie. Mam, ce bine amortizează. Voi n-aveți idee cât de moale e materialul ăsta. Și se simte chiar super bine. Nu știu cu ce să-l asemăn. În rest, plastic lucios, plastic metalic, plastic dur aici, moale, cotiera, aici tare. În general, plastic tare. Pe aici, plastic tare, cam asta este. Dar ce am observat, destul de solid plafonul. Destul de solid, chiar dacă e făcut din materialul ăsta care se seamănă un pic cu carton, dacă nu fi chiar carton din ăsta mai moale. Bun, ce am observat? După un timp se sting și becurile. Nu că ar fi rămas mașina fără baterie, pur și simplu după un timp se sting becurile ca să nu ai probleme cu bateria. Tot la capitolul materiale, chiar dacă scaunele sunt din piele, aici, în exterior, pe ambele părți, avem material textil ca să nu frece pielea toată ziua de plasticul ăsta. De fapt, nici nu freacă, că e destul de mare locul
știi? Dar au pus ca să facă un pic de cost-cutting, să nu frece pielea și să nu se uzeze. Simplu ca bună ziua. Îmi plac cusăturile astea de pe volan, apropo de materiale, și mai avem aici niște plastic lucios. Trecem la spații de depozitare. Un buzunar mic aici, ați văzut buzunarele acolo. Aici nu mai avem nimic. Aici avem un spațiu de depozitare pentru un telefon sau o minge de tenis sau o ruletă. Cutia manuală, o să vă arăt cu ce se aseamănă un pic mai târziu. Aici un suport de pahar și un suport fie de cheie, fie de telefon. Una bucată cotieră, capitonată, frumos, da? Nu e ea foarte adâncă, dar ne bucurăm că este. Un torpedou, da? Care nu este amortizat, nu este iluminat și nu este capitonat, dar na, mașină utilitară. Și aici un spațiu de depozitare capitonat pentru suportul de ochelari. Ce nu înțeleg eu este de boala chinezilor să facă suporturi de ochelari. Am observat multe mașini europene nu au. Da, uite, asta este un pick-up cu suport de ochelari, că atunci când mergi cu un Dita mai pick-up, ești șmecher și porți ochelari de soare. Sau stai toată ziua pe șantier și e soare, este ochelar de soare. Parasolarul nu are oglindă, nu se extinde. Aici avem parasolar cu oglindă, dar nu avem lumină. Dar stai că ăsta nu e spațiu de depozitare. Ce mă, trecurăm la ergonomie? Hai, trecem și la ergonomie, dacă tot suntem aici. Butoanele pentru geamuri, aici avem butoanele pentru oglinzi, oglinzile rabatabile. Trebuie să fie contactul pus sau ceva ca să se regleze. Înălțimea farurilor și aici avem luminositatea tabloului de bord. Un mâner aici, nu avem mâner aici, dar pasagerul are două. Pasagerii din spate are pasagerii din spate au câte unul. Aici avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime, foarte mișto la un pick-up. Bun, hai să vorbim de ergonomia volanului. Butoanele aici sunt amplasate destul de simplu. Avem pilot automat, next song, previous song, computer de bord, volum, telefon, foarte ok din punctul ăsta de vedere al ergonomiei. Aici manetele fac tot ceea ce vrei să facă, fiecare funcție este bine delimitată, bine desenată. Butonul de start este aici, avem accesoriu, avem contact și după aia se pornește motorul. Observăm așa, avem aici câteva butoane, nu avem butoane de climatizare aici decât dezaburirea. Despre asta o să vorbim când trecem la sistemul de infotainment. Două USB-auri, o priză de 12 volți, auto hold, frân de parcare electrică, modurile de rulare 2 high, 4 high, 4 low. Aici avem una bucată schimbător de viteze de Ford, deci e luat, dacă vă arăt, avem un Ford acolo, are acela schimbător dacă vreți să vi-l arătăm. Ce mai avem? Cam atât la ergonomie, că nu prea mai avem multe alte butoane. E ok la ergonomie, o să revenim la capitolul butoane de climatizare imediat când trecem la sistemul de infotainment. Tabloul de bord se vede un pic ciudat pentru că mașina are 30 de km și are toate foliile pe ea. De asta se vede un pic așa și are o folie și observăm că, na, aia e mașina nouă. Temperatura pe stânga, combustibilul pe dreapta, ceasul ăsta de bord seamănă cu ceea ce găsim pe anumite modele Renault și pe Dacia Jogger Hybrid, cu analog în stânga și în dreapta, dar fix forma asta este. În centru avem tabloul de bord, turometru, vitezometru și niște informații. Suntem și în 2 high acum, putem să o trecem în 4 high și 4 low? Nu putem, trebuie să fie mașina pornită. Așa. Ce informații avem pe bord? Avem consum, avem presiune, avem range, avem consum, avem presiune, avem range, cam astea sunt. Apoi, sursa media, nu avem nicio sursă media și aici avem câteva informații. Vehicle information reset, over speed alarm setting, alarm volume setting, language, fuel unit. Asta dacă vedeți litrul asta de kilometri sau kilometri per litru, cum au italienii. Basic info. Basic info e version. Version software version. Hardware version, software version. Background setting. Stai, unde e background setting? Fiți atât aici. Red. Gold. Sau blue. Stai un pic. Hai să lăsăm pe red. Mie îmi place pe red. Ok. AC emergency switch. Cooling switch, warming switch, turn off switch. Confirm to turn on AC cooling switch. Pornește AC-ul de aici. Ha, ce tare! AC warming switch, turn off switch. Gata, confirm. Ce chestie șmecheră. Că nu ai butoane acolo și poți să umbli de aici. Asta e foarte tare. Hai să continuăm. Malfunction information check. Aici ca să ai erori. Vehicle information reset. Adică
tripul și toate celelalte să le resetezi, tripul, consumul și așa mai departe. Asta este tabloul de bord, destul de simplu. Aici avem un tablou de bord de 10,4 inch, care e ok. Hai să începem cu sistemul de climatizare. Mergem aici frumos, îi dăm on, selectăm unde să se ducă aerul, selectăm temperatura și selectăm ventilatorul. Și acum vreau să fiți un pic atenți și să realizați ceea ce am făcut eu acum. Mașina nu are climatizare automată. Nu are buton de auto, nu are climatizare automată, nu poți să setezi temperatura. Este un sistem de aer condiționat manual, digital, pe ecran. Și n-au făcut climatizare automată. Mind blown. Cred că e prima dată când văd așa ceva. Ok. Cert este că este ușor de utilizat și poți să-l activezi și din tabloul de bord. Apoi, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth Phone, USB Music, AM, FM și așa mai departe. Te duci aici, radio USB, Android Auto, Bluetooth Phone System. General Language, Device, Sound, Equalizer, da, Personal, la personal aici, Brightness, uite, și poți să schimbi wallpaper-ul, foarte tare. Așa, sunt curios de ce nu fac mai mulți producători chestia asta. Data, More, USB Upgrade, whatever. Te duci la Bluetooth Music, dacă te conectezi la Bluetooth, Vehicle Setting și poți să Driving Video On, poți să te uiți la video în timpul mersului. Așa, nu recomandăm. Și Sound Volume Reduction in Reversing, adică să fie volumul mai încet. Tire Pressure, dacă te duci în off-road ai nevoie de Tire Pressure și aici, poate cel mai mișto, camerele 360. Și avem așa, cameră spate, cameră față, cameră laterală, cealaltă cameră laterală, avem, în față, da, indicații, avem senzor de parcare, confirmare, avem brightness, ia să vedem, așa, să ai și brightness, avem camere 2D, la 2D rămâne așa, da, dar la 3D, dacă îi dai 3D, ia fiți atent, îi vezi din spate, ce bine ar fi dacă ai vedea și ei în benă, știi, încărcătura. Poți să te duci așa, poți să te duci așa, poți să te duci așa și mai are două triunghiuri, unul e așa și unul e așa. Doar că nu poți să le are pe toate patru, doar că e greu să le pui, știi? Da. Te înveți tu cu ele până la urmă, știi? Deci ai unghiuri la camere 360 de grade. Păi e bine că are, ce să mai. Și încheiem cu Apple CarPlay. Și asta este cea mai plăcută surpriză din toată mașina. Uitați-vă aici. Uitați-vă cât a CarPlay-ul, tati. Tot ecranul de 10,45 inch. Efectiv, nu am nevoie de o a doua pagină pentru aplicații. Am toate aplicațiile mele aici. Sunt curios că pe VLC-ul, da, nu merge. E doar audio. Pe VLC-ul, pe VLC, pe CarPlay nu te lasă video, dar mașina te lasă video și trebuie să bagi din USB. Bun. Uite, merge bine. Ai Waze-ul pe tot ecranul, deci e absolut superb un CarPlay atât de mare. Și îmi place că nu scrie jack aici cum scrie la, scrie radio și să aparți o casă, știi? Ca să intri în sistem. În ceea ce privește sistemul audio, mai bun decât la Forting, are un pic de bas, e ok, pentru o mașină utilitară îți faci treaba, mai bun decât la Forting. Uite, pentru cine nu știe, avem și setări, ai și driving focus, dacă vrei să nu fii deranjat în CarPlay, show album art, adică să vezi aici album art-ul și poți să vezi tot felul de chestii pe aici. Știți ce amuzant? Ok, ai spațiu, da? Bancheta, în schimb, este un pic prea pe spate. Dacă e să mă întrebați, bine, pentru un pick-up, eu n-am mai văzut în viața mea pick-up cu banchetă pe spate. Poate de asta mă miră. Așa, stai bine dacă e să pleci la drum lung. Ai niște suport lombar aici și bancheta, de fapt, șezutul e un pic în unghi, nu e drept. Altă surpriză la un pick-up, cotieră cu suportul de pahare. Altă surpriză la un pick-up, aici avem ceva capitonaj, deși nu trebuia să ai nimic. Na. Să fie bancheta arată din altă parte. Asta ar fi culmea. Și hai să tragem amândoi Harry Potter de banchetă, că se și rabatează, da? 1, 2, 3 și hop, gata. Se rabatează bancheta și centurile de siguranță, cred că a rabatat cineva bancheta și nu le-a pus. Deci aici, frumos, și ar trebui să înfigi aici. Am descoperit. Tragi de asta, ridici bancheta
și ți se dezvăluie centurile. Da, le pui tu. Deci, uite că se poate și la pick-up-uri. Spre surprinderea mea. Altă surpriză plăcută. Bine, una din surprizele neplăcute e că n-ai lumină în spate, dar mă rog, asta nu e mare. Scofoală. Da, ai mâner, ai plase, una, două, dar surpriză plăcută la pick-up, gură de ventilație și un USB. Sunt mașini, turisme, mașini de familie, da, te duci cu copiii în vacanță și n-au săraci USB-uri și ai la asta USB-uri, bravo. Deci poate fi folosită și de mașină de familie. Ia, dacă vrei să stai în mijloc, hop, ca la orice mașină cu cotire, de asta nu prea e recomandat. Dar măcar spațiu ai și la cap și la picioare, nu mai încape nicio discuție. Și da, ai și Isofix pentru scaunele de copii. S-a și văzut, adică se și văd, dacă îți ridici asta un pic se văd punctele de prindere. Deci ai și Isofix pentru scaunele de copii. Ce să mai? E mai mașina de familie. Uite, am mers cu jacul puțin pe asfalt. Acum mergem undeva, vedem cât putem să mergem pe un teren mai accidentat așa, vedem ce ne-a pregătit domnul Nandi. Ia. Ce am observat până acum? Vizibilitatea e foarte bună, că linia geamurilor este joasă, oglinzile sunt mari și mașina se conduce foarte ușor, cam fără efort pe asfalt. Acum, evident, urcăm, mergem cu treapta a doua, n-are rost să-i dăm a treia, îi dăm așa un pic. Mașina are putere, are cuplu, nu se chinuie mai niciodată, e normal. Suntem pe modul de tracțiune spate acum, n-am trecut-o încă în 4x4, ca orice mașină caroserie. Opa! Gata, am intrat pe off-road. Bun. Ca orice mașină cu caroserie pe șasiu separat, pe denivelări scurte te bâție și cu arcuri lamelare, te bâție puțin, dar uite, deja intrăm într-un teren mai înnămolit așa și uite, putem să o trecem în 4 high în mers. Hop. Și hai să-i dăm cu a întâia. Pe aici o să zică lumea, pe aici eu trec cu Loganul, mă, ăsta nu e off-road. Bine, nici nu ne-am, tot înainte, da? Nici nu ne-am propus să facem vreun off-road extrem, doar așa să vedem cum se comportă mașina pe un astfel de drum. Spre surprinderea mea, pe asfalt avem ceva feedback în direcție. Nu mă așteptam să-i dăm dezaburire maximă acum. Și fun fact, dacă ai climatizarea oprită, pornești dezaburirea, apoi oprești dezaburirea, rămâne aerul condiționat pornit, chiar dacă nu este pe dezaburire. Și când îi dai maximum dezaburire, mașina face fric, adică dă bine cu compresorul. Ia uite ce. Și nu, mașina nu pare deloc că se chinuie. Direcția tot ușoară este. Ce am observat? Dacă te înfigi în ea, mașina chiar trage, chiar se mișcă. Și se aude și frumușel motorașul. Motorul ăsta de Mitsubishi. Nu avem probleme de tracțiune, nu avem probleme de aderență. Momentan cel puțin. Ce drum mișto. Ia, fiți atent aici. De când voiam să intru... Nu știam de chestia asta. Dar uite că a coborât fără probleme. Te-ai speriat? Sau... Eu nu știam, trebuia să-mi spui, Dandică. Acum ne aleargă și câinii. Sunt ciobănești acolo. Aici nu ne oprim. Nu ne oprim, nu. Păi nu, că mai mergem ceva și ne întoarcem. Dar da, uite că își face bine treaba. Nu avem nevoie de forlow pe aici, e doar un drum foarte frumos. Pietruit așa. Singura chestie e că dacă vrei să oprești climatizarea, trebuie fie să ieși din CarPlay, ceea ce vom face noi acum, fie să facem ce am făcut mai devreme când nu eram la cameră și să... Ia, hai să-i dăm un pic
Vezi, asta cu ecranul, în timpul mersului, îi dăm în sus, închidem în jos, îi dăm așa și dăm temperatura undeva pe aici. Nefiind climatizarea automată și fiind manuală, trebuie să-i dăm așa și îi dăm ventilatorul micuț. Și vedem că avem și recircularea momentană pornită pentru dezavorire. Și dacă îi dăm așa, e maximum? E max dezavorire aici? Da, îi dăm max dezavorire. Bun, hai să continuăm. Hop. Ia să vedem. Uite, dacă vrei să te miști, mașina chiar are ceva zvâc așa. De la 2000 exact unde e cuplu maxim, începe să tragă foarte bine. Se simte în largul ei pe aici. În trafic se conduce destul de ușor. Direcția e ușoară, aici e și mai ușoară. Surprinzător de rapidă, surprinzător de precisă și surprinzător de agilă mașina pe viraje, pe curbe, pe tot ce înseamnă drum virajat. Foarte tare drumul, foarte tare peisajul. Ia. Și nici nu frânează neapărat greu, dar trebuie să apeși mai tare pe pedală, pentru că nu are, la gol, nu are nici măcar 2 tone. Cu noi în mașină, evident, o să aibă mai mult. Dar uite ce drum frumos. Dacă, Doamne ferește, facem și pana, avem și roată de rezervă. Dacă avem scule să o montăm. Începem să vedem și farurile cum bat, că se apropie apusul. Da, niciun fel de probleme. Ce am observat, dacă o treci în 4 high și 4 low, se dezactivează ESP-ul, adică te descurci tu cu mașina. Dar chiar dacă te bâție un pic, mașina e surprinzător de confortabilă. Cel puțin aici în față e surprinzător de confortabilă și nu-ți trage volanul. Ia stai să îi dăm a doua. Opa! Dăm a întâia chiar. Uite. Pleacă ambreiajul, e ușor de modulat. Cutia e destul de precisă. Seamănă un pic cu... Bine, nu e cutie de Ford, dar zic așa, când schimb vitezele, le schimb, parcă ai fi într-un Ford, că schimbătorul e familiar de Ford. Ia, hop. Mamă, alt câine. Ia, uite și oile la stână, cum stau și dorm. Mă rog, nu dacă se culcă oile de vreme ca găinile, da? Ce faci dacă vii să te plimbi pe aici și te mușcă câinii? Poți să dai proprietarul în judecată, că ăsta e drum public, cred. Că e drum privat. Nu pare că se chinuie mașina absolut deloc. Și nici n-ar avea de ce. Nici n-ar avea de ce. N-am mai condus de mult un pick-up manual în care poți să modulezi așa pedala de ambreiaj și să pleci ușor. Majoritatea au fost automate ce am mai condus în off-road. Mai puțin Duster-ul ăla cu care am rămas blocați. Ce râde HP-ul. Și pot să vă și spun acum de ce n-am arătat cum am rămas blocați. E pentru că ne-a ajutat un hoț de lemne să ieșim de acolo și ne-a rugat să nu apară pe cameră. De obicei, eu am emoții în teren accidentat, dar ăsta nu este un teren care să pună mașina în pericol, nici pe departe. În dificultate, vrei? În dificultate, scuze. Da. Mașina se comportă exemplar. Evident, nu este un off-roader comparativ cu
Jeep-ul Wrangler sau Fordul Bronco sau alte asemenea, pentru că aceste pick-up-uri au ampatamentul destul de lung, ceea ce înseamnă că nu pot să treacă peste denivelări. Nandi, ce facem? Pe unde? Dai. Îi dau? Dă-i să meargă. Dă-i să meargă. Foarte bine. Ia uite, prin pădure. Doamne, dacă vine ursul. De aceea am venit. Ia uite căprioara! O văzut și pe GoPro. Stânga? Stânga. Wow, căprioara! Eu am văzut-o, sper că s-a văzut pe GoPro. Aha. Ăsta e test adevărat pentru mașina asta. Un drum forestier. Culmea! Pentru asta e făcut pick-up-ul de genul ăsta, nefiind un off-roader. Adevărat, e făcut pentru drumuri forestiere. Acolo unde nu ai nevoie să traversezi dâmburi prea mari. Ce m-am speriat de umbra unei crengi. Bucurați-vă de drum. Uite, nimic, absolut nimic. Foarte mișto. Înseamnă că drumul e destul de circulat dacă e o cărare formată așa, da, constantă. Ia să vedem, urmează o băltoacă. Nu e foarte adâncă. Hihi. Mai avem una mai în față. Asta cred că e un pic mai adâncă. Dar nu contează. Deci nu o simte. Și motorul trage, motorul e destul de forțos așa. Și aici, hai să... Și aici? Să-ți arăt ceva. Ia. Fă stânga. Unde să fac stânga? Fă stânga către gaz. Da? Ocolește. Ocolesc pe dreapta? Ușor, ușor. Opa, opa. Așa? Mai în față. Mai în față. Se vede de aici de sus. Așa. Da, aia ce e? Conductă de gaze? Aha. Păi și cum a ajuns conducta de gaze până aici? Au tras. Au tras-o. Nici ei nu sunt sănătoși la cap. Și stop. Și stop. Și ce vedem de aici? Bine, hai să o punem în frână de parcare electrică și ne dăm jos să vedem. Ia uite. HP-ul filmează. Wow! Ce ziceți? Doamne, ce peisaj frumos! Bun, aici încheiem, dar înainte de asta hai să vedem și mașina cum se comportă după o tură prin off-road. Are niciun stres. Mai mult eu m-am mudat decât ea. Pic de nămol. Ce să mai... Ăsta este. Aici încheiem. JAC 8 Pro. Aici la Odorhei, de la SUV Cars. Mulțumim, domnul Pune Nandi, pentru cine nu-l știe. Da? Dacă vreți să cumpărați una de asta, el este consilierul dumneavoastră. Gata, asta a fost. Nu uitați de giveaway-uri, nu uitați de grupul de Telegram cu abonații. Ne vedem la un episod viitor. Eu am fost Luci, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. JAC 8 Pro. Mașini cu Luci Popa se încheie. Dăm cameră în cameră.